Mi-aduc aminte de o ocazie în care stăteam de vorbă cu cineva și mi-a spus că a găsit cea mai ușoară cale de a scăpa de ispite. Știți care este? Să cadă în ispită. Și după ce a căzut, a spus, nu mai am probleme cu ea. Merg mai departe. Nu știu despre dumneavoastră, un lucru care cred că e foarte cunoscut e că toți suntem ispitiți. În fiecare zi suntem ispitiți. Și ispita vine în mai multe forme. Poate că uneori suntem ispitiți să nu spunem adevărul, uneori suntem ispitiți să luăm ceva ce nu ne aparține, uneori suntem ispitiți să privim la foaia colegului la un examen sau a prietenei, uneori suntem ispitiți să mâncăm mai mult decât ar trebui să mâncăm, alteori suntem ispitiți să bârfim și așa mai departe. N-am să vă dau exemple, că poate unele nu le cunoașteți încă. Există o revistă, Discipleship Journal, pe care am citit-o cu câțiva ani în urmă. Unul din articole vorbea despre ispită și în această revistă s-a făcut un sondaj de opinie în care s-a cerut cititorilor ei ca să răspundă care sunt cele mai mari domenii în care oamenii sunt ispitiți. Și răspunsurile au fost următoarele. Primul a fost materialismul, al doilea mândria, al treilea egoismul, al patrulea mi s-a părut interesant, lenevia. Ați odată ispitiți să leneviți? Da? Credeam că doar cei mai în vârstă sunt ispitiți la capitolul acesta. Iar după aceea, mi s-a părut interesant, al cincelea, spuneau ei, mânia și răutatea și pofta ochilor. Acestea sunt domeniile, primele domenii, cele mai principale. Mi s-a părut însă mai interesant ceea ce au spus ei. După ce au răspuns la sondajul acela de opinie, li s-a pus și întrebarea când ispitele au fost cele mai puternice. Și ei au spus următorul lucru, că ispitele au fost mai puternice în viața lor atunci când, 1. Oamenii au neglijat legătura lor cu Dumnezeu și un lucru care e foarte important, dacă erau obosiți fizic. Deseori poate că trecem cu vederea unul din acestea două. În mod special în perioada sesiunii, studenții trec cu vederea poate și prima, dar în mod special a doua. Suntem obosiți fizic. Suntem prea mult cu burta pe carte, învățăm până târziu. După cum spuneam și studenților săptămâna trecută la Institutul Teologic, dacă însă învățați până târziu în noapte, s-ar putea ca să nu rețineți decât pentru examen și după aceea să uitați tot ceea ce ați învățat. E un lucru clar despre ispite, că ispita se află peste tot. Se află, cred că și aici, în comunitatea aceasta, se află și în casele dumneavoastră și în căminele unde locuiți. Însă există câteva întrebări. Întrebări la care nu pot eu să răspund, pentru că sunt personalizate. De exemplu, care este cea mai puternică ispită în viața dumneavoastră? Și spun că e personalizată pentru că ceea ce mă ispitește pe mine, poate nu vă ispitește pe dumneavoastră. Săptămâna aceasta, 2 prieteni vorbeau despre biciclete în curtea școlii. Și atât de pasionați erau despre biciclete, încât pe mine mă durea capul. Am stat 15 minute să ascult pe ei și după aceea am spus, pe mine nu mă interesează subiectul acesta. Dacă s-ar fi vorbit despre computere, poate că aș fi rămas și eu la discuția aceea. E bine că mi s-a mărit timpul cu 10 minute. Pentru mine e bine, nu știu pentru voi. O altă întrebare, care cred că este una importantă, ce faci ca să lupți cu ispita? Se poate să faci ceva pentru a avea mai multă putere în această luptă? E posibil ca să reziști până la capăt în lupta aceasta? Ca răspuns la întrebarea aceasta aș vrea să folosesc Biblia. Și răspunsul pe care îl găsiți se găsește în Epistola lui Iacov. Răspunsul vi-l dau de la început și după aceea să vedem dacă are dreptate. Răspunsul este da. Putem să facem față. Putem să biruim. Epistola lui Iacov este una din epistolele cele mai dragi mie. De fapt, este, cred că, în afară de cartea Genezei, a doua carte care mi este dragă din Scriptură.
Cartea Genezei, pentru că am citit-o de nenumărate ori, în fiecare an când am început studiul Bibliei la rând, am citit Cartea Genezei, pot să spun că o știu aproape pe de rost, iar după aceea, nu știu dacă pot să spun că cunosc și alte cărți la fel de bine ca și Cartea Genezei, după aceea, Epistola lui Iacov, pentru că după mine este una dintre cele mai practice cărți din Biblie. Apostolul Iacov vine destul de deschis, destul de practic și ne spune adevărul în față, pentru ca să știm cum trebuie să se comporte un creștin. Partea interesantă la această epistolă este însă următoarea. De fapt, este interesant la întreaga Scriptură lucrul acesta. Noi deseori când citim Biblia, găsim adevăruri care sunt importante pentru alții. Biblia n-a fost scrisă cu scopul acesta. Biblia a fost scrisă pentru a descoperi adevăruri importante pentru noi. Însă, în mod special, în cartea lui Iacov, când citim anumite versete, suntem ispitiți să spunem, uite, fratele sau sora ar trebui să știe lucrul acesta. Nu pentru ei sunt scrise versetele acelea, ci pentru mine, pentru cel care le citesc. Pentru că Dumnezeu le-a scris ca eu să mă schimb, ca viața mea să fie diferită. Și dacă aveți Biblia deschisă cu mine la Iacov, capitolul 1, la versetul 13, găsim următoarele cuvinte. Nimeni când este ispitit să nu zică sunt ispitit de Dumnezeu. Căci Dumnezeu nu poate fi ispitit să facă rău și El însuși nu ispitește pe nimeni, ci fiecare este ispitit când este atras de pofta lui însuși și momit, apoi pofta, când a zămislit, dă naștere păcatului și păcatul odată făptuit aduce moartea. Nu vă înșelați, prea iubiții mei frați. Orice ni se dă bun și orice dar desăvârșit este de sus, coborându-se de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. El de bună voia Lui ne-a născut prin cuvântul adevărului, ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Există un cuvânt care este foarte important în pasajul acesta. Cuvântul se găsește în versetul 13. Biblia spune, nimeni când este ispitit să nu spună sunt ispitit de Dumnezeu. Știți care este cuvântul? Cuvântul când. Ce implică cuvântul acesta? Da? Altceva? Când spui când, ce lucru îl vezi ca sigur? Să o luăm de la început, pacea Domnului. Ce lucru îl vezi ca sigur? Când spui când, înseamnă automat că acel lucru se va întâmpla. Când spui când, înseamnă că lucrul acela într-o zi va avea loc. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că dacă eu acum pot să scot pieptul în evidență și să spun eu fac față oricărei ispite, eu sunt tare, puternic, eu nu pot să înțeleg pe cutare care, cum a putut să cadă la lucrul acela? Apostolul Iacov spune așa, nimeni când este ispitit, care înseamnă că dacă n-ai fost ispitit astăzi, vei fi ispitit. Pentru că ispita este prezentă în viața fiecărui om. Și ăsta e primul pas al pregătirii noastre, care să ne învețe cum să facem față ispitelor. Să nu fim surprinși de ispite. Sunt câteva lucruri care ar trebui cunoscute despre ispită. 1. Ispitirea are loc peste tot, și în America, și în România, și în Africa, și în Mexic, și oriunde. În același timp, ispita este inevitabilă. Pentru că dacă Apostolul Iacov spune când, înseamnă că automat toți oamenii sunt ispitiți. Și ar trebui să știm că vom fi și noi ispitiți. Și dacă nu suntem ispitiți acum, să stăm liniștiți și să nu ne lăudăm, pentru că va veni momentul în care vom fi ispitiți. Și al treilea lucru, care e foarte important, ispita e personală. E croită pe măsură. Este personalizată pe numele meu. Este prezentată pentru ca să mă atragă pe mine. Nu e nicio îndoială că vom fi ispitiți. De aceea trebuie să fim pregătiți, ne spune Apostolul Iacov. Trebuie să fim gata.
Să ne așteptăm să fim ispitiți, să nu fim surprinși. Și al doilea lucru, să nu fim derutați de ispită. Biblia spune așa, nimeni când este ispitit să nu spună sunt ispitit de Dumnezeu. Și cuvintele acestea ne sunt date pentru ca să înțelegem de unde vine ispita. Sunt unii oameni care spun, și de aceea Iacov folosește aceste cuvinte, că ispita vine de la Dumnezeu. Și dacă vă aduceți aminte, când omul stătea de vorbă cu Dumnezeu după căderea în păcat, ajunge ca să spună până la un moment dat, femeia pe care tu mi-ai dat-o, automat cine era sursa ispitei? Dumnezeu. La fel spunem și noi astăzi, deseori. Ne purtăm așa pentru că așa suntem. Dacă așa am fost creat de Dumnezeu, dacă ăsta este caracterul care mi-a fost dat, dacă aceasta este personalitatea mea, dacă aici sunt eu slab, înseamnă că aici cad. Iacov însă respinge ideea că răul vine de la Dumnezeu. Nimeni când este ispitit să nu zică sunt ispitit de Dumnezeu. Spunea el, pentru că Dumnezeu nu poate fi ispitit să facă rău și El însuși nu ispitește pe nimeni. A crede că Dumnezeu poartă vina este rezultatul unei analize greșite. Și de ce e important să analizăm corect? Pentru că dacă nu cunoaștem adevărata sursa ispitei, nu vom răspunde ispitei corespunzător. Dumnezeu nu este autorul ispitei. Charles Swindoll spunea că o traducere corectă a pasajului ar putea fi nici măcar să nu gândești că Dumnezeu ar putea concepe să te ispitească. Și atunci, dacă vina nu e la Dumnezeu, unde e vina? Automat sunt mulți dintre noi care spunem Satana. E adevărat, El este tatăl ispitei, în sensul că El vine cu multe ispite pentru noi. De multe ori apare și în vocabularul nostru lucruri de genul diavolul m-a pus ca să fac lucrul acesta. Numai, după cum spunea un prezbiter din comunitatea mea, unele lucruri pe care noi le facem, nici măcar la mintea lui nu s-au suit. În afară de faptul că Iacov ne spune că fiecare om este responsabil de ispita sa, el ne spune și că ispitirea nu este un eveniment, ci un proces. Iacov e singurul loc în Biblie unde procesul ispitirii este explicat. Și apare în versetele acestea un cuvânt. El spune așa, ci fiecare este ispitit când este atras de pofta lui însuși și momit. Fiecare este atras de pofta lui însuși și momit. Dacă nu dorim ca Satana să se folosească de noi, e important ca să cunoaștem strategia sa de lucru. Ceea ce numește Apostolul Pavel planurile lui. Și care este strategia sa? De ce are ispita o puternică influență în viața noastră? Apostolul Iacov folosește aici cuvântul momit. Fiecare este atras de pofta lui însuși. Acesta e doar începutul căderii. Pofta aceasta de a păcătui e în noi. Și știu că putem să dăm vina pe Dumnezeu pentru lucrul acesta, pentru că El ne-a creat cu poftă. Imaginați-vă cum ar fi viața fără poftă de mâncare, de exemplu. Am un băiat care are 8 ani de zile, pentru el cea mai mare pedeapsă este să-l pui să mănânce. El este opusul meu, după cum vă imaginați lucrul acesta. Deci cea mai mare pedeapsă, dacă îi spun, Filip, vină la masă, el zice, iar să mâncăm. Păi Filip, n-ai mâncat astăzi, dar am mâncat ieri. Și cei care îl cunosc, îl văd slab, se vede soarele prin el, cum se spune, așa este el. Dar imaginați-vă cum ar fi să mâncați tot timpul fără poftă de mâncare. Fără pofta intimității. Dorința de a fi în intimitatea ta. Pofta de a scăpa de durere. Există însă un lucru. Că orice lucru pe care Dumnezeu l-a creat este denaturat de om. Și lucrurile acestea pe care El le-a creat pentru o bună stare a vieții noastre, noi deseori le împingem mai departe decât ar trebui să le împingem.
Și toate aceste pofte pot fi transformate în obsesii. Obsesia de a mânca, obsesia intimității, să nu intre nimeni în cercul meu. Mă feresc de orice lucru care mi-ar provoca durere, atât sentimentală, și de aici sunt unii care nu vor să mai intre în nicio relație pentru că cineva i-a rănit odată, cât și poate de a nu ieși pe stradă ca să nu mi se întâmple ceva rău. Iacov ne spune că ispita începe cu pofta. Dar mai spune încă un lucru, că dorința duce la înșelăciune. Și datorită poftei noi suntem atrași și momiți. Cunoașteți termenul momeală? De la ce vine? De la pescuit. Avem câțiva pescari aici. Ați folosit vreodată momeală? Ce e momeala? Ceva ce place peștelui? Mulțumesc frumos! Care e scopul momelii? Să atragă? Altceva? Cum? Să ascundă ce? Să ascundă acul. Acesta este scopul momelii. Nu doar să atragă peștele. Bineînțeles că momeala atrage, că de aceea e pus acolo. Pentru că pot să îmi iau eu telefonul mobil și să-l pun în vârf de undiță și să-l pun, asta m-ar atrage pe mine. Dar dacă îl pun în baltă, peștele nu știe nimic. Pun acolo ceva ce îi place lui. Și în cazul unui pește, ispita ar fi porumb sau o râmă gustoasă sau altceva de lucrul acesta. Dar scopul momelii, al doilea scop, este următorul, ca să ascundă acul. Și, dragii mei, ori cum am vrea să îmbărcăm lucrul acesta ca să fie mai frumos, adevărul este următorul, că în spatele fiecărei ispite e un ac. În spatele fiecărei ispite este un ac. Noi suntem atrași de păcat pentru că nu cunoaștem consecințele. Peștele nu vede acul, nici noi, dar acul e acolo. Noi suntem înșelați să credem că nu este, dar este acolo. Și consecințele păcatului sunt reale. Dar noi suntem orbiți să nu le vedem de pofta dorințelor noastre. Dacă le-am vedea așa cum sunt, cu siguranță că am acționat diferit. De exemplu, adulterul sau relațiile intime înainte de căsătorie, cu siguranță că oferă anumite plăceri. Dar sunt plăceri de moment. O căsnicie dărâmată, nu vei vedea niciodată consecințele decât atunci când te uiți în ochii copiilor dintr-o familie despărțită. Când vezi, poate, copiii doar de sărbători, poate că statul la bar cu prietenii ți se pare un lucru frumos, e o plăcere. Dar când conduci spre casă și vezi luminile albastre ale poliției în spatele tău, atunci poate îți dai seama de consecințe. Sau poate mai rău, mașina este în jurul unui copac. Sau cineva moare. Doar atunci vei vedea consecințele. După poftă și înșelăciune, Biblia spune că ispita duce la neascultare. Și de fapt, păcatul asta este. Neascultare față de Dumnezeu. Apoi pofta, când a zămislit, ce spune Iacov, dă naștere păcatului. Care e destul de grav, dar nu se termină aici. Se termină cu moartea. Și păcatul, odată făptuit, aduce moarte. Chiar dacă păcatul aduce o plăcere temporară, întotdeauna duce la moarte. Deși poate lucrul acesta nu e clar de la început. Toți am păcătuit și n-am fost loviți de Dumnezeu în timp ce mergeam pe stradă. Dar să nu ne înșelăm de rezultatul final datorită harului și milei lui Dumnezeu care încă ne așteaptă să ne întoarcem la El. Pentru că Dumnezeu n-a judecat păcatul nostru pe loc, nu înseamnă că nu-L va judeca niciodată dacă nu-L mărturisim. Ceea ce noi cunoaștem este mila lui Dumnezeu. Și dacă noi continuăm să trăim departe de Dumnezeu, dacă nu răspundem milei lui Dumnezeu prin a ne lăsa de păcat, vom muri. Și înainte de moartea finală, Iacov se referă și la un alt tip de moarte.
la moartea a vieții din om. Vom muri față de lucrurile lui Dumnezeu. Vom începe să murim pe dinăuntru. Spunea un comentator, vina se furișează ca o pisică și va fura orice fărâmă de bucurie din ochii noștri. Încrederea va fi înlocuită de îndoială, onestitatea va fi dată la o parte de logică, pacea iese și intră neliniștea. Odată ce plăcerea indulgențelor se oprește, apare foamea după ușurare. Viziunea slăbește și viețile noastre miope au o singură țintă, să găsească o ușurare de sub povara vinei, sau după cum spune Pavel, o, nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de acest trup de moarte? În Psalmul 51 cu 12, după păcatul cu Batșeba, David se ruga și spunea, Doamne, dă-mi iarăși bucuria mântuirii Tale. Păcatul ne răpește bucuria. Și dacă vrem să analizăm ispita, dacă vrem să facem față cu bine ispitei, trebuie să fim atenți. Să vedem de unde vine, să vedem unde ne va duce, să privim la consecințe, să vedem unde vom ajunge și dacă vom face toate aceste lucruri, vom ajunge la o singură concluzie, că nu se merită. Dar poate că deja ați ajuns la această concluzie. Și atunci ajungem la ultimul pas în a învăța cum să facem față luptei. Lupta rezistenței se dă la nivelul minții. Lupta de a te atașa de Dumnezeu se dă la nivelul rațiunii noastre. Și de fiecare dată când cedăm în fața ispitei, noi credem într-o minciună. Și ce e și mai rău, începem să o și trăim. Pentru a face față ispitei trebuie să nu fim derutați de ea, de sursa ei, de consecințele ei, ci trebuie să o analizăm pentru a nu ne lăsa înșelați. Pentru că Iacov spune în ultimul rând, nu vă lăsați înșelați, prea iubiții mei. În alte cuvinte, nu vă lăsați convinși de ispită, respingeți-o. Odată ce vă dați seama că aveți de-a face cu ispita, întoarceți-vă din drumul acela. Mergeți într-o altă direcție, depărtați-vă de ea. Nu ne socotiți avertizarea, nu vă socotiți prea puternici. Nu credeți că alții au căzut, dar voi nu veți cădea niciodată. Nu trebuie să ne jucăm cu ispita oricât de inofensivă ni se pare. Cheia biruinței stă în a ne da seama că avem de-a face cu ispita. Știți ce spune Biblia? Satan nu dă daruri bune. Pe de altă parte, Dumnezeu dă numai daruri bune. Orice ni se dă bun, orice dar desăvârșit, este de la Dumnezeu. Iacov începe pasajul prin a ne spune că Dumnezeu nu ispitește. Ispita nu e ceva bun, este ceva rău. Și Dumnezeu nu ne dă lucruri rele. Satana vrea să credem că sunt bune. Să nu ne lăsăm înșelați. Să ne opunem acestei minciuni pe care uneori ne încumetăm să o credem. Știți care e vestea bună din toate acestea? Vestea bună pentru mine este că dacă am făcut un legământ cu Iisus, putem să facem față ispitei. Putem rezista. Putem avea biruință asupra ei. Nu trebuie să ne lăsăm învinși de ispită. Nu trebuie să uităm ceea ce Apostolul Pavel spunea odată. Am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și spune mai departe, și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc în credința în Fiul lui Dumnezeu care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Noi nu mai trebuie să fim sclavi păcatului. Avem puterea să rezistăm, să ne opunem. Versetul 18 spune, El de bună voia Lui ne-a născut prin cuvântul adevărului ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Adică această naștere din nou ne oferă puterea de a trăi după voia lui Dumnezeu. Există o altă carte care e strâns legată de Iacov, Epistolele lui Petru. Și în 2 Petru 1 cu 3 se spune, Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia prin cunoașterea celui ce ne-a chemat prin slava și puterea Lui. Ni se oferă totul ca să putem face față.
Nu-i reținut nimic pentru a trăi cum trebuie. Iar cu privire la ispită, avem făgăduința pe care Pavel o spunea Corintenilor, nu va ajunge nicio ispită care să fie peste puterile voastre, care să nu fi fost potrivită cu puterea omenească. Și spune acolo că Dumnezeu care este credincios nu va îngădui niciodată să fiți ispitiți peste puterile voastre. Ce înseamnă lucrul acesta? Că aici e vestea bună. Că Dumnezeu a pregătit și mijlocul de scăpare. Și uneori scăparea este fuga. Depărtați-vă de ispită. Cert e că Dumnezeu a pregătit scăparea. Cea mai bună modalitate de a nu lăsa nu e aceea de a scrâșni din dinți și de a spune nu o să cedezi niciodată. Stau tare. Și cea mai bună modalitate este să te întorci și să o iei pe altă cale. Să nu te crezi invincibil, ci de a spune, Doamne, merg pe un alt drum. În loc de a rezista, să schimbăm centrul atenției noastre. Pentru că ispita începe în gând, schimbarea gândului deseori este cheia biruinței. Să nu fim surprinși de ispită, spune Apostolul Iacov. Să ne așteptăm să fim ispitiți. Toți suntem. Ispita este inevitabilă. Dacă n-am fost ispitiți astăzi, vom fi ispitiți poate chiar când mergeți acasă. Mulți dintre noi ne rugăm, Doamne, nu ne lăsa să cădem în ispită, pentru că după ce ne ridicăm de pe genunchi de la rugăciune să ne lovim din nou de ea. Spunea cineva, a te ruga să nu cazi în ispită doar pentru a te ridica, pentru a te expune din nou ispitei, e ca și cum ai ține mâna în foc și te-ai ruga, Doamne, să nu mă ardă focul acesta. Să nu fim derutați de ispită, să analizăm corect. Poate părea de dorit, dar duce la cădere, duce la moarte. Trebuie doar să privești la consecințe. Faceți aminte de articolul despre care spuneam la început? Oamenii aceia au fost întrebați unde au găsit ei ajutor pentru a face față ispitei. Și ei au spus următoarele lucruri. 1. În rugăciune, 85% din ei au spus lucrul acesta. 76% din ei au spus și prin a se feri de situații compromițătoare. 66% din ei au spus prin studiul Bibliei. Și mi s-a părut interesant și un alt punct. Prin a se face răspunzători în fața cuiva. Prin a-și lua un prieten de nădejde cu care să poată sta de vorbă și căruia să-i spună am nevoie să te rogi pentru mine. Uite, mă confrunt cu o problemă. Noi aici nu avem încredere unii în alții ca să facem lucrul acesta. Și cred că este unul din semnele sfârșitului lucrul acesta. Că nu mai avem încredere să ne deschidem inima. De amintit este și că prezența ispitei nu este păcat. Că unii se simt înfricoșați pentru că sunt ispitiți. Dar prezența ispitei nu este păcat. Însăși lupta dusă cu ispita este un semn că Dumnezeu este încă prezent în viața ta. Dacă încă te mai lupți cu ispita, e bine. Continuă drumul acesta. Sensibilitatea noastră față de păcat este un dar al Duhului Sfânt. Un semn al lucrării mântuitoare. Și dacă n-ar fi o luptă interioară, atunci cu siguranță am fi pierduți. Și aici întrebarea, de unde să știu dacă nu s-a decis încă dreptul meu de a fi sau nu fi în Împărăția lui Dumnezeu? Dacă îți pui întrebarea aceasta, încă ești sub harul și sub mila sa. Pierduți suntem doar atunci când putem să păcătuim fără remușcări, fără experiența tensiunii interioare. Când ne este ușor să păcătuim, atunci ar trebui să ne alarmăm. Am citit despre un om în Asia și îmi pare rău, dar am fugit repede prin tot. Am citit despre un om în Asia care, cred că era undeva în Thailanda, nu putea să doarmă, era foarte cald și a ieșit afară din casă să se culce. Problema în zonele acelea, în satele acelea, era că în jurul lor, prin pădurile acelea, erau tigri. Și oamenii știau că nu e bine ca să iasă afară și să doarmă afară, mai ales noaptea. Dar nu mai putea de cald și a fost ispitit ca să iasă. Și
S-a culcat, s-a trezit la un moment dat în timpul nopții când a simțit că e ceva aproape de el. Și și-a dat seama că e un tigru. A simțit cum tigru se apropie de el nu avea curajul nici măcar să deschidă ochii. A simțit cum se afurișează către el. A simțit căldura respirației și în momentul în care a simțit tigru că e foarte aproape, a sărit în sus și a țipat cât a putut el de tare. Și omul a fugit în casă și tigrul în pădure. Dar știți care e marele adevăr? Și n-a mai fost ispitit să doarmă afară niciodată. Cel rău se apropie mult de noi. Poate cunoașteți lucrul acesta. Cel rău se apropie mai mult decât am dorit noi ca el să fie. Dacă strigăm spre Dumnezeu, avem certitudinea însă că vom fi salvați. Și în dimineața aceasta, doar vreau să vă întreb, pentru ca să ne rugăm împreună, câți dintre voi simțiți dorința de a avea o putere în plus? Câți dintre voi simțiți nevoia de a-L avea pe Dumnezeu lângă voi? Câți dintre voi ați experimentat lupta singuri și ați vrea să nu mai duceți singuri pe frontul acesta? Dacă simțiți lucrul acesta, aș vrea să vă invit să ne rugăm împreună. Tată, cuvântul Tău e clar pentru noi. Știm exact dorința pe care Tu o ai pentru fiecare dintre noi și că ne dorești mântuiți. În același timp, însă, prin lucrarea Mântuitorului nostru, Tu știi lupta pe care o ducem în fiecare zi cu ispita. Și ne cerem iertare pentru că deseori cădem. Și ne dăm seama astăzi din cuvântul Tău că această cădere vine datorită că Tu nu ești aproape. Această despărțire însă nu este datorită Ție, ci datorită firii noastre pământești. Și am dorit ca astăzi să moară, pentru ca să nu mai trăim noi, ci Hristos să trăiască în noi. Doamne, Te rugăm să fii ajutorul nostru în această luptă. Ajută-ne prin înțelepciunea Duhului Tău să vedem consecințele ispitei încă înainte de a ne fi plăcută. Și dă-ne înțelepciunea de a alege întotdeauna drumul Tău, să alegem întotdeauna să mergem împreună cu Tine și atunci când simțim că puterile noastre sunt slabe, să nu credem că trebuie doar să mai încercăm încă o dată, ci măcar atunci să apelăm la Tine, pentru că știm că ajutorul Tău este întotdeauna pregătit. Și Te rog pentru fiecare prezent în sala aceasta astăzi, oferă biruință personală și cu fiecare biruință întărește credința noastră în puterea Ta. Ajută-ne să privim cu ochii minții spre mântuirea pe care Tu o dorești pentru fiecare dintre noi și ajută-ne să o dorim și noi. Te-am rugat în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Serviciul divin din dimineața aceasta se încheie aici. Dar nu uitați că la ora 5 ne vom întâlni aici împreună cu fratele Benistan. Vreți să știți ce subiect va avea după amiază? Chiar vreți să știți? Veniți după amiază. Am văzut că multora dintre voi vă plac concertele. Pentru săptămâna viitoare avem pregătit un concert care se va desfășura aici. Mai multe detalii vom primi sabatul viitor cu privire la cine și când. Până la ora 5, când ne vom întâlni din nou aici, în casa lui Dumnezeu, fie ca pacea lui să fie împreună cu noi. Poftă mare!